Povestește, poți. Spune, mami, ce ți-a plăcut la râșca? Ce ți-a plăcut, grătarele? Micii? Micii s-au plăcut mai mult. Spune, mami. Sau plăcintuțele? Gândește bine și spune. Spune, mami. Sau ți-a plăcut bericica? Bericica? Că era rece? Spune. Bericica ți-a plăcut ție. Bericica. Ție perea-ți place, măi, băiatule. Așa-i? De mic. De mic îți place perea. Da? De care bere ai băut? De care? Ia să-mi știi de care bere ai băut. Ia zi. Da? Silva, Tuborg, Ursus, Ciuc, nu știu, de care mai este? Nu știu de care mai este. Nu știu. Nu. Te super pe mami că nu știe. Nu știu. Nu. Mai vrei o bere? Mai vrei o bere? Ii, mami. Ii, mami. Spune. Aici la cameră. La cameră să te vezi când o să fii mare, ce ai zis. Să te vezi peste 18 ani. Na. Nu mai vreau să zic nimic. Gata, m-am supărat. Te-ai supărat? Nu, gata, povestea. Mai povestește-ne ceva. Mai spune-ne ceva. N-ai. Gata.